Salutare la toți! Sunteți pe canalul David Mihai și astăzi voi face un clip când împușc ceva pe aici. De fapt, să împușcăm... Ce să împușcăm? Această foarbeci. Și trebuie să zicem că ea e playerul. Și voi arăta acum și voi pune aici. Și voi arăta, vi-l pun acum, stați așa și voi vedem cât aici. Atâta, când eu decât o voi trage și când voi omorâ, arunc aici, nu arunc, da, arunc cu ăsta, așa, și voi veni așa, și atunci, și voi arunca și voi veni așa, da, veniți ăsta, și când îl voi arunca, va veni de așa, deci hai, să vedeți, ia, începe videoclipul! Ați văzut?